Salutare! Deci la voi situația e următoarea. În momentul de față, senzorul indică 38% umiditate și nu e rău, dar după părerea mea, eu înțeleg că apa se infiltrează greu în sol și din cauza asta trebuie de făcut drenaj. Uh, Aici eu văd o irigare intensivă, deci voi ați irigat până la 45% și mult și uitați-vă care e capacitatea de câmp la voi. Deci apa să scurge până într-un moment până când se oprește. Deci la voi capacitatea de câmp e 39%. Asta e nivelul optim de apă. Voi trebuie să irigați până la 39%. Alt moment care îl observ, deci noi am avut pe data de 28, am avut precipitații la ora 3 și senzorul a reacționat sau a văzut lucrul ăsta peste 3 ore apa a ajuns la adâncimea senzorului. De fapt, ce și nu e rău, deci în 3 ceasuri apa reacționează, deci apa scurge până la adâncimea senzorului. Înseamnă că totuși afânarea e bună. Doar că odată ce am identificat că la voi umiditatea e 39%, înseamnă că voi trebuie să micșorați norma asta care ați aplicat-o aici pe data de 13, puțin să o micșorați pentru că când se irigați data viitoare, ca umiditatea să oprească la 39% și nu mai mult. În rest, se văd toate irigările aici, de exemplu, irigarea aici, pragul maxim la voi 39, pragul minim ar fi vreo 22%, hai să spunem. În cazul dat, puteți să evitați irigările abundente sau irigați deja cu jumătăți de norme care ați irigat până acum. Pentru că în stratul unde stă senzorul este umiditate suficientă și trebuie să dați doar puțină apă ca să supliniți straturile până la senzor. De exemplu, de la 0 cm până la 30 cm, până la 20 cm, stratul ăsta trebuie să-l mențineți umid cu norme minime. Stratul de 30 cm are apă suficientă, nu trebuie să-i dăm mai mult deocamdată. Deci când să ajungă el sub 30, atunci se poate de mărit normele. Dar dacă să-i dați cu norme mici, atunci stratul ăsta să menții permanent un nivel optim de apă.